Bărbatul din imagini susține că l-a văzut pe preot cum arunca trupul deshumat peste gard pe terenul din spatele bisericii. Tot el a descoperit și coștiugul și lucrurile cu care fusese îngropat mortul. Și alți săteni susțin că dezgroparea morților este o practică. Motivul? Vânzarea locurilor de veci, astfel multe persoane decedate, printre care și copii, ar fi ajuns la gunoi. Eu treceam să mă lung. Eu sunt de pază la Reconstas. Și pe an trecut erau niște oameni, patru inși, săpau acolo și cu preotul împreună. Oare de ce a făcut chestia asta? Ce spune că cine nu se plătește taxa. Dacă nu plătești timp de 7 ani taxa locului, îți ia locul de veci. Și ți-a mort, ți-l aruncă. Preotul neagă vehement toate acuzațiile. Întreaga poveste va fi deslușită de oamenii legii care au început o anchetă.